Hello, dragii mei, și bine v-am regăsit! Cu toții suntem înnebuniți după acele bucle legere Beach Waves, așa că în videoul de astăzi o să vă arăt cum se efectuează buclele legere cu ajutorul unei plăci de îndreptat părul. Vă voi face cunoscute produsele pe care le-am folosit pentru a realiza acest look și vă voi arăta cum am obținut această schimbare de look fără a-mi vopsi părul. Cei care mă cunosc știu că sunt adepta schimbărilor, așa că astăzi am optat pentru a-mi aplica o perucă din păr natural. Mie mi se pare o modalitate perfectă de a face acest lucru, mai ales în cazul în care nu doriți să modificați culoarea sau tunsoarea. Îmi plac enorm de mult buclele, dar de când am înapoi părul blond decolorat, cam evit să folosesc orice instrument cu căldură, în afară de fân și perie, bineînțeles. Așa că aplicatul unei peruci mi se pare cea mai bună soluție pentru a-mi păstra sănătatea părului. Așadar, primul pas este să împletiți părul pentru a aplatiza cât mai bine zona pe care se va așeza peruca și cu ajutorul unui fileu vă asigurați că peruca nu va aluneca. Aveți nevoie de un adeziv lichid pentru fixarea permanentă a perucii, așa că adezivul lichid îl voi pune doar pe această mică porțiune. Așa, cu ajutorul unui fen voi usca timp de 10-15 secunde porțiunea aceasta. Și pentru a mă asigura că e foarte bine lipită, mai insist puțin cu capătul pieptenului. Așa, super tare! Acum, ca să nu mai fie chiar așa de lucioasă partea aceasta frontală, unde am aplicat adezivul, o să aplic niște pudră ca să mai matifieze. Eu am luat-o deja înainte, am efectuat jumătate din păr și așa că a mai rămas această porțiune pe care vă voi arăta în detaliu cum se efectuează Beach Waves. Luați o șuviță, securizați și rotiți placa doar o dată, după care vă îndreptați înspre vârfuri și cu vârful plăcii orientată înspre jos. Așa. Mai facem încă o dată. Luați o șuviță de păr, securizați, rotiți placa doar o dată, după care vă îndreptați înspre vârfuri și cu vârful plăcii orientată înspre jos. Și așa obțineți bucla lejeră. Securizați, rotiți odată, vă îndreptați înspre vârfuri, cu vârful plăcii orientată înspre jos și avem bucla. Securizați, rotiți. Acum că am terminat buclele, netezesc puțin vârfurile cu ajutorul unui ulei de păr, căci e un pic cam frizzy. Și dacă doriți să-i dați mai mult volum părului, puteți să folosiți acest produs Dry Texture Spray. Conferă și volum și textură și îl și matifiază. Finisez puțin cu ajutorul unui fixativ cu fixare lejeră pentru o manevrare mai ușoară a părului. Și
acum doresc să despart puțin mai mult aceste minunate bucle și mă voi ajuta de acest produs, Texture Clay, care este o pastă modelatoare, îmi separă șuvițele și lasă părul cu aspectul mat. Pun încă o măsură. Acestea sunt buclele efectuate cu ajutorul unei plăci de îndreptat părul. Peruca este Angel Blonde șuvițat de pe www.extensiidepăr.com. Sper că vă place și vă e de folos videoul. Like and share și să ne revedem cu bine. Vă pup!